Peste 1000 de vizitatori au participat la a 11-a ediție a Nocturnei Bibliotecii, organizată de Biblioteca Municipală Radu Rosetti din Onești. Gazdele au oferit celor care au ales să participe la acest proiect diverse activități. Prin activitățile propuse am reunit peste 1000 de vizitatori participanți la evenimente. Pentru că biblioteca a fost deschisă până la miezul nopții, am încercat să organizăm foarte multe evenimente și activități pentru comunitatea din Onești. A fost noaptea noastră a Bibliotecii Rosetti și a comunității, o sărbătoare în care actul de cultură variat a fost ca de fiecare dată prezent în viața oneștenilor. Nocturna a debutat cu Librăria de Criză, proiect ajuns deja la a 12-a ediție, care și-a bucurat publicul ca în fiecare an prin cărțile oferite în mod gratuit. Pentru publicul iubitor de artă în toate formele ei, oferta a fost una generoasă. Ediția de anul acesta a avut în agenda o serie de manifestări culturale și educaționale, atât pentru cei mici cât și pentru cei mari. Expoziție de desene, atelier face painting, expoziție de felicitări și multe jocuri. Biblioteca din Onești a devenit un adevărat centru cultural și educațional. Tinerii și adulții ce trec pragul Bibliotecii din Onești au acces la tehnologie avansată, table interactive, ochelari VR și calculatoare performante. Mulțumiri întregii echipe și mulțumiri sincere și primăriei municipiului Onești și Consiliului Local, mulțumiri sponsorilor acestui proiect, dar și voluntarilor de la Asociația de Tineret Onestin și Clubul Elevilor Onești, care au contribuit la realizarea cu succes a acestui eveniment.